cuțite și un Asimov, ești nebun? Angel puțin, nu nimic. Bayonet, Forest, DD-Pad și... Știu care e faza? Am vrut să mai bag niște iteme atunci și nu mi le-a... Salutare fraților, eu sunt Scorpion Gaming și astăzi vă voi învăța cum să vă camuflați în Minecraft. Întâi vă luați un skin de Dirt. Ce mă? E primul skin care nu mă lasă să-l iau. Ăsta. Bă, dar ce are? Dirt. E, nu o să meargă chestia asta, se pare că e doar de Minecraft. Eu, pe Minecraft. E serios. Stați un pic. Și ne-am întors. Deci eu o să vă arăt cum să vă camuflați. Întâi să meargă chestiile astea. Așa. Firar. Nu deci luați la creeperi. Eu am un skin de creeper. Stați să mi-l pun. Deci, cine vă mai recunoaște? Acum, e una dintre metodele de a vă ascunde. E cam riscantă pentru dacă vreți să vă trolați prietenii, pentru că, cum să vă zic eu, ei o să vă omoare, dacă sunteți un creeper. Da, deci asta e o metodă dintre care îmi place mie. Ia chiar, mă gândesc la ceva. Dacă eu dau această mapă pe survival, oare mai vin creeper-ii să mă creeper? Bă! Fiar, nu mă, naibii. Și spawnașul niște creeper aici. Uite că studiază. Ce mă aruncă, mă, ei. Deci și nu vă puneți nume. La nume apăsați pe Firar, mă, naibii. Așa, a doua metodă. Trebuie să vă costumați în dar. Dacă nu vă costumați în dar, acest skin, această metodă de a vă ascunde nu va fi funcțională. Ia uitați. Aproape că nu observă nimeni de aici. Iată, răs face? Ați văzut a doua metodă. În episodul acesta voi face 3 metode, adică și următoarea. Și apoi voi încheia episodul. Ce faci? Nu! Firar, mamă! Asta să fie. E creeper idiot. Ne vom întoarce cu al treilea mod este
Stone. M-aș speriat. Uitați-vă cât de invizibil sunt. Și ca o statuie. Uitați. Deci, stați să o duc asta. Așa, aici. Uitați cât de invizibil sunt. Cine vă... Prietenii nu vă omoară pentru că sunteți stone. Da, aici erau creeperii vieții. Și astăzi vă voi posta 5 episoade. Cred că vor fi 4 numai de o lume de survival. Eu am fost Scorpion Gaming cu skin de stone. V-am prezentat azi cum să vă camuflați în Minecraft. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!